Salutare fraților și bine ați venit la un nou episod. În acest episod vom reacționa la Sprint Track la BAC. Nu uitați de un like și un subscribe și haideți să începem. Ia să vedem. Bă, mă rog, e ok. Scrie ceva acolo, da? Puneți voi pauză că se va vedea. 29 decembrie. Na. Ce face Eugene? S-au închis. Ce Dumnezeu mai și... Bă, ce pula mea e caracterul ăsta, mâncași gura lui. De 3 săptămâni în casă ca să învăț la nenorocirea asta de BAC pentru română. Urât. Adevărat. Adevărat. Școala asta e... Doamne. Vreau să-mi lași puțin timp liber. Ok, suși pula. Să mă... Mamă, că și m-a și mai necat. 12 ani. Eugene a găsit un joc. Te rog, lasă-mă să Ce Dumnezeu mai și jocul ăla? învăț. Ok, suși pula. Iar 25 februarie. Eugene, afară e apocalipsa. Te rog, lasă-mă să învăț. Ok. Bă, da, și dacă e gen, dacă vine și un meteorit, ce... Dar lasă-mă să învăț. Deci, dacă așa ar fi un prieten de-a meu să-i bag pula în gură, de nu e ciudat. Suși pula. 30 aprilie, iară! Eugene, familia ta e în pericol, cred că am dat foc casei tale. What the fuck, Romanian? Te rog, lasă-mă să învăț. Eugene, cred că o să murim aici. 20 august, proba scrisă la română. Ok, am învățat cele toate 21 de comentarii. A fost o durere în cur, dar cred că am reușit. Ok, să plecăm spre liceu. Eugene! Ce? Vin și eu cu tine! Ce Dumnezeu e asta, bă? Hai, de ce ai venit cu mine? Doar nu dai bacul? Ei bine, n-l dau. Ce? Leo, și-o luat ăsta creier în cap. De ce ar trebui să dai bacul? Ești mort de 3000 de ani? Ai omorât 5 copii și tu îmi spui că vrei să dai bacul? Ei bine? Adevărat. Deci, da. Da! RIP! Ok, hai să vedem cu cine am picat în clasă. Așa... Să mor! Primul! Gigi Becali. Gigi Becali. Bevali. Enard Araches cu 6 ochi. Tony Adrian Eugen. Sfintra Coaie. De Marspian. Nu știu ce scrie acolo. Baby se... Da. Trebuie să mă duc la director chiar acum. Mă scuzați, domnul director, trebuie să fie o neînțelegere. Tocmai am picat... Nightmare e directorul. Dar uite ce cravată are. Cred că domnul ăla de 4 ani. Ce? Tu ce cauți aici? Bă, dar ce voce are, bă? Și e să editeze Eugen. Uite-te, bă, la ochii aia de monstru din iad. Mai bine nu. Fie ce-o fi. Doar sper ca Springtrap să nu fie lângă mine. Wow, Eugene, sunt lângă tine! Super, exact ce-mi doream! Salut, colegi! Hai, noroc! Nu să-i băgu! Stai, bă! E, acolo era Enard. Parcă nu era Enard în clasă, mă rog. Uite-l pe Gigi Becali. Exact. Cineva să mă scoată de aici. O came coare. Da, știu și asta. Ok. Ia să vedem. Totul e ok. Păs, Eugene, și mie nu știu nicio pulă aici. Alright? Doamne, cum să zici așa ceva, frate? Măcar zi, bă, Eugene, mă Ăla ajuți? sigur care voia să meargă la BAC? Nu contează asta, coaie. Dă și mie. Te rog. Nu? Coaie, nu mă lăsa așa. Am să dau foc la liceul ăsta, că mă ajuți. Ok. Mâncați-a școaile, dă-mi și mie. Ce mă fere? Oh, ce și pă... Și uite unde era și campioana. Ce vrei tu să-i faci așa ceva? Da, curvă, doar pentru că tu îi faci asta. Să nu uită Ce Dumnezeu îi mai și rărbătă ce... și de măta care face asta. Oh, sexy, șmecheră. Eugene, te rog. Pula. Nu mai prost că fi pula.
puteți, dracului, să mă lăsați în pace? Nu. Dar ce-am făcut de data asta? Tot eu am făcut gălăgie! Profesor tâmpiți! Deci tot el... Adică tot el e dat afară, numai că o strigătă Eugene! Colești tâmpiți! Pac tâmpiți! Poate trebuie să zici proști. Hello, my friends! This is Dimitri Petrenko! Tu ce vrei? Ce rus, mă, ești ăla? Пошлите все нахуй! Дали пойдем по учите стрелять нахуй! Пошли нахуй! Ruși tâmpiți! Tot fraze după ce Eugen a picat bacul. Eugene! Bacul a fost la fel de arzător ca un foc. Să înțeleg că l-ai luat, nu? Nu, chiar am dat foc la liceu. Asta cred că e cea mai bună experiență din viața mea, adică... Ce? Nu uitați să lăsați un like și o fantă dacă ți-a plăcut această parodie și mai vrei în continuare altele de genul. Iar dacă nu, cu ăla și un dislike. Poliții România! Și cam acesta a fost și videoclipul de astăzi. Ce n-ați dați la acest video? Eu maxim 950. Voi ce nu dați? Iar noi ne revedem pe Aviatoros. La revedere!